Salut! Am spus în clipurile anterioare că băncile sunt instituții financiare care au ca scop obținerea de profit din vânzarea și cumpărarea de bani. Dar cum anume fac băncile bani? În acest clip o să discutăm despre profitul bancar. Să ne amintim cele două produse financiare de pe piața monetară, și anume creditul și depozitul. În cazul creditului, banca vinde bani, iar pentru banii vânduți primește o dobândă pe care am numit-o dobândă activă. Valoarea acesteia variază între 4 și 10% în funcție de tipul de credit. În cazul depozitului, banca o să cumpere bani pentru care plătește o dobândă pasivă. Valoarea acesteia este cuprinsă, în acest moment, undeva între 0,4 și 2% în funcție de tipul de depozit. Cea mai simplă formulă a profitului bancar este următoarea. Profitul bancar este dobânda activă minus dobânda pasivă minus cheltuielile de întreținere. Pentru a putea da un exemplu, am să iau o valoare medie, atât pentru dobânda activă cât și pentru dobânda pasivă. Să presupunem deci că o persoană, Mihai, care are 200.000 de lei, își face un depozit, pentru care banca plătește o dobândă medie de 1,2%. După un an, banca o să-i plătească lui Mihai 2400 de lei, dobândă pasivă. O altă persoană, Dan, are nevoie de bani și o să-și facă un credit tot de 200.000 de lei. Banca o să împrumute lui Dan cei 200.000 de lei pe care i-a depozitat Mihai, pentru o dobândă activă de data asta, care în medie este de 7%. Ceea ce înseamnă că, după un an, Dan o să trebuiască să plătească băncii 14.000 de lei. Dacă revenim la formula profitului bancar, o să rezulte: profitul este 14.000 de lei minus 2.400 de lei minus cheltuielile de întreținere, adică 14.000 de lei dobânda activă minus 2.400 de lei dobânda pasivă. Nu o să pot duce până la capăt acest exemplu, deoarece nu știu care este valoarea cheltuielilor de întreținere. Dar știu că în aceste cheltuieli o să intră salariile angajaților băncii, cheltuielile cu utilitățile, cu birotica, cu sistemele informatice și cu securizarea tranzacțiilor. Mai trebuie să precizez că dobânda activă nu este singura sursă de venit a băncilor, mai există surse secundare pe care le numim în general comisioane. Acestea se plătesc pentru diferite tranzacții sau pentru anumite servicii sau produse pe care le oferă banca. Dar principala sursă de profit este diferența dintre dobânda activă și dobânda pasivă. Dacă sunteți curioși de profitul băncilor, puteți să le vizualizați site-urile, iar acolo veți găsi rapoartele financiare anuale. Created using Powtoon.